Salut, salut, bine v-am regăsit la un nou episod din Skywars. Să începem. Se pare că nu mi se încarcă insula, dar nu nimic. Voi lua așa chesturile. Trebuie să se încarce. Haide, haide, haide. De ce naiba nu se încarcă? Așa, în sfârșit. S-a încărcat. Repede. Și acum să plec în centru. Așa, cred că toporul e mai bun de iron decât sabia de piatră. Sau poate nu. Repede în centru. Să iau câteva chesturi. Să vedem, mai vine cineva. Se pare că nu. Nimic important. Nimic important. Nimic important. Dar cineva nu găsesc nimic aici. Nu. Vine cineva. Yes! Ce ușor l-am omorât pe ăla. Dacă nu mor și pe ăsta e bine. Ești mort. Nu. Mori. Mori, mă, mori. S-a aruncat singur. Deci, până acum 2 kill-uri. Foarte bine. Probabil va fi episodul din 2 părți. Nu. Ei, am murit și eu. Deci, cam acesta a fost episodul și dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!